Bine v-am regăsit, dragi prieteni, pe canalul Diaconia.ro. Astăzi vom vorbi despre amăgirile unor oameni înșelați ce creează confuzii în viața multor creștini de rând. Vă rugăm să rămâneți alături de noi până la sfârșitul videoclipului. Vedeți să nu vă amăgească cineva, căci mulți vor veni în numele meu zicând: Eu sunt Hristos, și pe mulți îi vor amăgi. Atunci de vă va zice cineva: Iată, Mesia este aici sau dincolo, să nu-l credeți. Căci se vor ridica Hristoși mincinoși și proroci mincinoși și vor da semne mari și chiar minuni ca să amăgească, de va fi cu putință și pe cei aleși. Dacă de pe acum crezi în vedenii, când va veni Antichrist, ce ai să faci atunci? Hai să vezi tu atunci. Când vei vedea că din paie uscate de grâu îți face pâine proaspătă și din viță uscată de vie îți face să curcă vinul cel mai bun. Vor face multe minuni cu puterea Satanei, încât cei care nu sunt întemeiați în credință vor zice: Măi, ăștia sunt de la Dumnezeu, spunea părintele Ilie. În vremurile de pe urmă, spun Sfinții Părinți, oamenii vor fi atrași peste măsură de fenomenele paranormale, de marile enigme, minuni și vedenii. Acest lucru îl vedem cu ușurință în viața noastră de toate zilele. Vedem cum întreaga societate este bântuită de promovarea unui stil de viață înrudit cu fenomenalul, cu extraordinarul. Până și oamenii din biserică au această înclinație spre minuni și vedenii, vise și descoperiri. Biserica ne învață să fugim de aceste manifestări, căci sunt foarte periculoase și vătămătoare. Patericul egiptean ne prezintă din viața nevoitorilor multe suflete înșelate de diavol pe țărâmul imaginației, minunilor, vedenilor și viselor. Mulțimea sectelor și mai ales penticostalii, yoghinii, practicile reiki, hipnoză și altele au ca element de bază acest tip de înșelare pentru creștinii neștiutori, slabi în credință și ușor de păcălit. Părinții ne învață că cea mai mare minune, întâi de toate, pentru fiecare în parte, este să-și vadă păcatele, iar o minină mai mare ca aceasta este să le plângă cu pocăință adevărată. Părintele Epifanie a fost întrebat odată: Părinte, ați văzut vreodată vreo vedenie? Nu, frate, nici n-am văzut, nici nu vreau să văd. Ceea ce vreau să văd sunt numai păcatele mele. Un creștin ciudat l-a întrebat odată pe stareț: Părinte, în viața dumneavoastră ați văzut minuni? Minuni? Numai minuni am văzut, spuse starețul. Curios, acel creștin îl rugă cu un interes deosebit: Vreau să-mi povestiți cea mai mare minune pe care ați văzut-o. Cea mai mare minune ce am văzut-o este că Dumnezeu a venit pe pământ să mă mântuiască pe mine, cel mai păcătos dintre oameni. Atunci curiosul îi spuse dezamăgit: Asta ați avut să-mi spuneți? Fiule, există altă minune mai mare ca aceasta? Întrebă starețul. Internetul abundă în chestionare din care, parcurgându-le rapid, afli într-un minut cine ai fost într-o viață anterioară, ce fel de karmă ai, dacă ești sau nu zen și așa mai departe. Unii spun că aceste joculețe sunt distractive și inofensive, alții le iau chiar în serios, lăsându-se păcăliți de promisiunile că în spatele acestor fenomene de cunoaștere de sine ori de cunoașterea viitorului se află cheia către fericire. Ei bine, toate aceste pseudo-căi către lumină ne duc pe un drum fals la capătul căruia, probabil, că nu ne vom simți evoluați spiritual, ci mai întunecați și neîmpăcați cu noi înșine. Calea către fericire este numai una și ne-a arătat-o Mântuitorul Hristos. Calea mântuirii este calea crucii. Eu sunt calea, adevărul și viața.
Audiențele TV cresc pe seama subiectelor despre reîncarnare, tehnici avansate de rugăciune și meditație, reiki, hipnoză, energii, chakre, cristale și rolul lor tămăduitor. Se face un ghiveci de spiritualitate în șuiete la cafea, în care chiar învățături de la Sfinții Părinți ai Ortodoxiei sunt folosite pentru a da credibilitate unor erezii. Semnalul de alarmă al acestui articol se îndreaptă către tânăra generație, care din dorința bună și de înțeles de a aprofunda tainele existenței, este mult expusă noilor curente eretice, strâmbe, și prin urmare se află în cel mai mare pericol. Pe cei trecuți de prima tinerețe îi acuzăm deseori că sunt rigizi în convingeri și prea conservatori, dar uităm să recunoaștem că în ei generația care păstrează tradiția și ortodoxia. Sigur, orice generalizare ar fi greșită și păguboasă, totuși nu putem trece cu vederea anumite tendințe verificate și verificabile în viața de zi cu zi. Calea părinților cere credință tare și îndelungă răbdare, în timp ce contemporanii noștri doresc să pună mâna pe orice dar duhovnicesc, inclusiv contemplația nemijlocită a Dumnezeului absolut, cu forța și repede, și adeseori vor face o paralelă între rugăciunea în numele lui Isus și yoga sau meditația transcendentală și altele ca acestea, spunea părintele Sofronie Saharov. De asemenea, Sfântul Siluan Atonitul spunea: "Nu știu, dar n-am încredere decât în Biserica Ortodoxă. În ea se găsește bucuria mântuirii, ce se dobândește prin smerenia lui Hristos." Cum l-am găsit pe Hristos? Mărturii ale unor practicanți ai tehnicilor inițiatice. Ca unul care le-am experimentat din plin pe amândouă de-a lungul vieții, pot aduce propria mărturie că între tainele lui Hristos, pe de-o parte, și lucrările magice, pe de alta, nu există nici cea mai infime legătură. Pentru ca Hristos să lucreze prin tainele sale dumnezeiești, omul trebuie să dorească acest lucru și să se pregătească duhovnicește, cu atenție și sârguință. Astfel spus, să ia parte activ și conștient. Dimpotrivă, în practicile magice este înșelată și încălcată voința liberă a persoanei. În lucrările magice, pe care le săvârșesc diversi inițiați hinduși și alții, se întâmplă frecvent ca victimele să li se supună chiar și fără să vrea. Demonii lucrează asupra lor automat, cu multă putere, întrucât acești oameni au dat diavolului drepturi asupra propriilor suflete prin viața lor plină de păcate și vicii, pe care, de cele mai multe ori, nici măcar nu le-au conștientizat ca atare. Tainele bisericii presupun din contră participarea liberă, conștientă și responsabilă a omului. Cei care se apropie de aceste taine în virtutea obișnuinței sau a hazardului, fără o conștientizare profundă, fără o implicare personală prin asceză, rugăciune și pocăință, aceia nu înțeleg nimic din lucrarea mântuitoare a lui Hristos și nu pot primi niciun folos duhovnicesc real. Unirea omului cu Dumnezeu se face numai în condițiile în care omul însuși își manifestă dorința și consimțământul său, depunând efortul pocăinței pe măsura conștiinciozității sale. Atunci Dumnezeu se va apropia de cel ce se pocăiește sincer, revelându-i se în modul gradul cel mai propice sporirii lui duhovnicești la momentul respectiv. Părintele Sofronie Saharov spune: "Nu e nevoință mai grea, mai chinuitoare decât strădania de a ne apropia de Dumnezeu, care dragoste este. Atunci când Dumnezeu, cel ce este cu adevărat, se descoperă pe sine însuși, în vederea luminii nezidite, omul își pierde în chip firesc orice dorință de a se afunda într-un absolut transpersonal. Cunoașterea imbibată de viață
opusă cunoașterii abstracte. Nu poate fi nici de cum mărginită la intelect. Trebuie să fie o unire reală cu actul ființei. Aceasta se capătă prin dragoste. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta și din tot cugetul tău. Porunca ne silește să iubim. Prin urmare, dragostea nu e ceva ce ni se dă. Ea se dobândește printr-o străduință făcută de bunăvoie. Îndemnul este adresat mai întâi de toate inimii, care e centrul duhovnicesc al persoanei. Mintea este numai una din energiile eului omenesc. Dragostea începe în inimă și mintea se confruntă cu un nou eveniment lăuntric și contemplă ființa în lumina dragostei dumnezeiești.